Salutare, dragii mei, am găsit un nou episod. Ăsta este primul episod de pe canalul de vlog. De pe canal de gaming, mă scuzați. Dacă se aude ceva bumbăit, este din cauza că un vecin bate lemne. Dar multe, foarte multe. Dacă se aude chiar așa de tare. Astăzi o să ne jucăm Clash Royale. Nu știu ce are netul meu, dar hai să mă pun pe date. Oh, băi. Fuck, de ce am pus? Try again. Ok. Ok, merge acum. Merge bine? Ui. S-o fi băgat. Stați un pic să mă uit. Nu, aparent nu. Prietenul meu de pe canalul de vlog aici. Așa că o să mă făcut match la 2v2. Și nu mai stau la vorbă. Astăzi o să fac ground chest-ul. Și da, e un pic cam scurt, poate video, dar depinde. Poate. De ce ar pune scalmiul ăla acolo? Ok. Păi trebuie să ne apărăm cumva. Băi, să încerc? Da, mă. Că e un push destul de bun. Numai pentru că o să dus naibii. Pentru că uitați ce au. Bă, le-am dat ceva. Le-am dat bine. Le-am scos turnul? Deci le-am scos turnul, nu cred. Le-am scos turnul, băi, băieților. Holy. Ok, aparent există șanse să le luăm turnul. Da. Chiar există șanse. Dacă pun și graveyard. Na, e GG. Uitați ce avem în spatele golemului. GG. Ok. Încă două. Dacă vă întrebați, o să am o surpriză pentru voi. Nu vă arăt, pentru că o să fie ceva special. Știm că te vedeți ce am aici. Ok. O să vedeți ce am. Da, prima oară, hai să deschid și pe asta. O să fie ceva special. Pentru al... Nu știu câte likes, pentru al 5-lea poate. Nu știu, în orice caz. Băi, deja au trecut 3 minute. Ok. Nu contează, hai să punem pompița acolo. Ok. Eu zic că suntem pe bine și meciul ăsta, sau așa cred. Da, cred că suntem. Da, eu zic că suntem pe bine. Foi. No way, go away. What? De ce s-a întâmplat aia? Nu înțeleg. Fireball-ul vieții. Păi, până atunci... N-aveam nicio idee ce să spun. Deci că am pus alea. Bă, nu cred așa ceva. Băi,
Fiți atenți ce avem acolo. Un push decent, foarte decent. Un hit de balon, un hit de balon. Avem un hit de balon și aproape... Băi, ce pe bine suntem pe turnul ăla. Bine așa. Hai să încep să-mi fac combinația. Graveyard, Golem, și Wizard. Holy moly, bă, dar asta nu-mi place. Nu-mi place când se întâmplă chestia asta. Oh my god! Holy fuck! Ce avem acolo? Ce avem acolo? Numai fiți atenți, băi, băieților! Papa! Easy game! Nu, am ratat ăla! Ce prost am putut să fiu. Ok, am avut un hit de balon, deci este bine. Pe bune, de ce ai pune 2 mega minioni? Holy fuck! Ok, încă un meci opponent. Hai, tanchează Wizard de level. Trage în teca! Trage în teca! Câștigăm? Câștigăm? Nu avem cum. Așa, mă. Bă, de când primesc Giant-ul ăla, câte gemsuri trebuie să-mi dau? Fii serios, oameni. Mă scuzați, n-am mai avut spațiu și o trebuiță. Na, în orice caz. Hai să dau încă unul. Ok, trebuie să fac măcar un crown. Un crown. Ok, deci așa jucăm. Păi, mai jucăm așa, bă, băieților? Nu cred așa ceva, că el nu s-a dus pe turnul mare. Ok, nu, da, de fapt. Brrr. Ce-a fost aia, boss? Ce-a fost aia? Bă, cât de... What? La cât are fireball-ul? Voi vedeți cât damage ne-a dat? What? Fuck! Nu înțeleg cum se întâmplă, doamne. Dar n-avem nimic contra rotația aia. Și ce să fie chiar eficient. Suntem mâncați. Deci asta suntem mâncați. Da, ok. Ok. Da. Holy fuck, dar nu înțeleg cum ne-a dat atâta damage. El pune scarmi. Ce să pun contra aia? Good game. Good freaking game. Eu nu înțeleg toți, deci cum s-a întâmplat aici. Dar așa mai pompează nebunia aia, din câte vedeți. Oh my fucking god, Baby Dragon de level 4! What? Holy fuck, ce meci, rătat!
Ce-a fost asta? Ce-a fost asta? Ce-a fost asta? Băi, ia, bă. Că n-am putut pompa deloc, că așa puneau pe cărți. Uf. Ok. Pompezi neapărat la început. Bă. What the ok. Nu știu cum s-a întâmplat, dar asta s-a întâmplat. Ce pușează. Deci avem un așa avantaj pe ei acum. De n-aveți idee. What? De ce ar pune tornada? Eu nu înțeleg cum sau de ce, dar s-a întâmplat. Băi, să opresc. Era să opresc canalul. Bă, nu pot să cred. Nu. Ok. Hai că nu e așa de rău. Nu, o lovi și ăla. O lovi și ăla, dar așa și l-a luat unul. Și poate... Na, no chance. Nici o șansă, da. Hai să dăm un surplus. Să nu se targeteze pe Wizard. Punem încă un golem, suntem pe bine. Un hit, atâta vreau. Suntem pe bine, le luăm turnul. Deci n-au cum să se apere. Na. Easy game și luăm și crunches și cred că asta o să fie tot video. Nu știu. Și am luat și crunches și o să... Da, hai să vă zic totuși că să nu fiu chiar așa. Deci. Un giant chest, 2 magical-uri și un fucking super magical. Da. Plus clan chest-ul, plus poate un clasic, plus 2 free chest-uri, plus un crown. Deci, hai să numărăm chest-urile. 3, 4, 5, 6. Serios? Fac, cum dracu număr așa? Deci 3, 7, 8, 9. Băi, dar să începe să fie început. What? Random. Punctor. Ok, asta o să fac așa să fie făcut plus un clasic. Mamă, ce scump video cu asta. Pare acceptabil. Pare destul de acceptabil. Pentru că și eu am Night Twitch și știu cum să-l folosesc. Dar prima oară hai să deschidem crunch ăsta. Crown chest-ul ăsta. Și colegul meu de YouTube o să aibă niște chesturi destul de frumoase. Și putem să filmăm în aceeași zi și să postăm. Așa că da. Ok, eu am fost Raul și noi ne vedem data viitoare. Nu uita de like, share, subscribe și toate cele. Bye bye. Bam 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 bam.